atunci, frate. Îl vezi? Îl filmezi de acolo? Da. Uite altul. Hai. Filma profesionist ăsta să-mi bag pula. Ia dai mă cu zoom. Nu merge zoom. Hai. Auzi? La dracu, tu știi că am și înregistrat. Ia pe călătoți. Ia fă-le mă și cu mine, căltuț. Ha? Fă-le și cu mine. Nu.